Bam! Și suntem aici. Adică, sper că filmăm. Bă, băieți, ăsta o să fie, din păcate, primul video fără Dexter. Adică, să văd cum să mișc, că altfel eu nu-l uploadez. Și este primul video de pe calculatorul meu. Din câte știți, până acum am filmat Dexter. Stai să văd dacă mai sunt logat pe contul ăla. Cu NPC. A, nu, că l-am schimbat. Însă, găsesc. Așa, nu contează. Mă scrieți cum arăt. Astăzi, nu știu neapărat dacă să ne jucăm ceva. Vreau să vă zic că dacă filmarea asta se miște bine, o să încep să uploadez și eu. Nu știu exact dacă singur, dar o să încep să uploadez și eu, asta e ideea. Păi, cam atât am avut de zis. Dacă doriți să mă susțineți, puteți să dați subscribe. M-ar ajuta foarte, foarte mult. Pentru că sunt și eu la început și am și nevoie de o inspirație. Da, asta e părerea mea. Acum, dacă vreți, nu vă oblig. Dacă doriți să dați și like, dislike, eu vă mulțumesc măcar pentru like sau dislike. Dacă îmi dați dislike, mă ajută faptul să văd dacă vă place sau nu vă place. Da, și cam atât am avut de zis. Eu am fost Ianis și ne revedem la următorul episod. Pa, pa!